Cavalerul cu mălc de aur, de Emil Botta. Eram lunarul cavaler, numai fir, numai fier, cu mălc de aur încrustat pe arme. Deviza mea? Încet, încet. Și, mai jos, dictonul, quod licet. Scutierul tristețe de-a dreapta mi-era, prea credinciosul. Noaptea urma cu privighetorile, pădurea cânta. Tu, frunzuleană, ce-mi știi durerea grea, mai spune, mare, mai spune, fraza aceea. De păduri, de câmpii, de un loc singurate că-i vorba, de un suflet ucis, printre arbori, în vis, de lampa lunei ce luminează scena în paradis. De un loc singurate că-i vorba, eram lunarul cavaler, mai lunar decât luna din cer, cu tristețe, într-o noapte nespusă. Iov, de Emil Botta. Îmi spui ce vezi? Rădăcini smulse, fluiere sparte, ruptele crengi. Îmi spui ce auzi? O rumoare, furtună, un do-re-mi care frânge, frânge. Nu! E balul Iov, invalizii, orfanii, văduvele. S-au prins în joc. Un doi, un doi, un do-re-mi ferocisime. Și salonul se clatină, salonul tot e în sânge și plânge, și plânge. Societatea Iov, membri și membre ferocisime. Craiul Amurg, de Emil Botta. Craiul Amurg, ucigașul macilor, a scăldat câmpia într-o baie de sânge. L-am văzut cum ștergea spada pe copacii care se porniră a plânge. Paserele din cuibul incendiat aveau aripi în diamant și cărbune și aruncau săgeți către ceruri, priviri săgetătoare nebune. Singur în rădvanul negru treceam și cum galopa în zdrăvanul murg pe aleile pavate cu umbră, printre răcori, suiam spre castelul Craiului Amurg. Ultimul școlar, de Emil Botta. Acestui învechit școlar, fruntea eu șterg de sudorile morții. Ce gânduri îl bat pe școlarul durerii, de alb la față, ca albul ștergar. Am auzit despre un spectru solar și tremur de frică și mă bate sentimentul ciudat de nefire, neștire. Nu-i nimic, nu-i nimic, îi șoptesc, nici sămânță de spectru, dar tremur și eu când șoptesc, nu-i nimic, nu-i nici umbră de spectru. Și-s rătăcit în acest osuar și mi-e frică, o tainică frică de spectrul solar.